Ce este noi? Petrolul, petrolul, petrolul! Hai, Sebi! Paușa! Bă, unde a plecat femeia cu îți făcea nici? Bravo! Așa! Du-te, Sebi! Centrează! Cine e pușcărie? Dacă n-ai legitimat... Dă-o de prima! Șut! Hai, Sebi, trage! Bine, Sebi, bravo, tati! Dă-o! Bravo! Bine, mă! Foarte ca bă, băiatul! Bun! Mihai! Dai bă, scăliță! Bine, Sebi, bravo, tati! Stai acolo! Hai că bagi un hamburger! Ia uite! Hai să mă rog! Nu am zis că n-a pierdut! A ținut de minci! Schimbă-l! Sebi, dă-o în poartă, tati! Făcut-o scurt! Mai pune bă zid, lasă-l bă să dea. Andrei, unde stai bă băiat? Portarul, uite-o în dreapta! Îmi vin! Andrei, lângă Sina, bă!